Mergem așa într-o păie de cal către Victoria, ardeleanca noastră, hai născută să vedem în pe unde este și ce face Victoria. Odododo, ia la Odododo. Ce face Odododo? Ce să fac? Că mă iubesc cu Ari. Cine este noul tău prieten? Uite încă unul. Și fratele lui din spate. Ari. Este o ea? Ari este din Șinca Veche, unde mă aflu și eu, la Cadere. Dar vezi că ăla mic este gelos din spate. Se uită, îi văd privirea așa, e gelos ăla mic din spate. Gata, Ari, avem treabă, așa că o să te las. Vedeți cum doarme? Doarme la mine în brațe. Păi, Doamne iartă-mă, dar la aerul ăsta curat de aici n-ai cum să nu adormi. Te-am pupat, te-am lăsat, pentru că am treabă, pentru că noi ne aflăm în Șinca Veche, la KDR. Este o locație unde se organizează tururi pe munte pe enduro. Pe enduro, mă, nu motocross, asta sunt enduro. Da, haideți cu mine. Corect. Iar eu îl am lângă mine pe Bogdan. Vino aici, Bogdan. Să stăm și noi frumos. Hai să ne alegem un motor. Care e al tău? Acesta este al meu. Ăsta este al tău. Hai să stăm frumos așa la el. O să-l mângâi puțin? Sigur că da. Bun. Spune-mi, te rog, despre aceste tururi. Mulțumim mult de tot pentru prezentare. Organizăm tururi cu motociclete. Este o pasiune de-a mea din copilărie. Așa. Am ales să continui acum prin aceste tururi. Vin o mulțime de oameni la noi. Pentru care am fost și eu. Da, eu am fost aici. Exact. Am și căzut, dar dacă ești curajos, îți asumi să și cazi. Dar te ridici, te scuturi și mergi mai departe. Mergem mai departe, totdeauna. Spune-mi, te rog, îți trebuie permis pentru a merge pe enduro? La tururile noastre nu este necesar permisul, deoarece le facem doar strict în pădure, pe drumuri forestiere și nu avem nevoie de... Niște trasee pe care tu le cunoști, pentru că tu ești ghidul, corect? Da. Bun. Și vine o fată, da, care nu are permis, nu a mers niciodată în viața ei pe motor, sau un băiat, sau un bărbat. Ce instrucțiuni îi dai? Deci, instrucțiunile principale sunt, prima oară îi prezint motocicleta. Da. Bună ziua, zice. Bună ziua. O mângâie frumos, mai departe. Se sperie puțin, dar tu îi spui, nu te speria. Totul este în regulă. Da, așa. Sunt niște instrucțiuni de bază, cum ar fi, îi prezint motocicleta, frâna, cum funcționează. Nu sunt electrice astea, corect? Ele sunt pe benzină, electrice, urmează să... Ok, și au viteze, corect? Da, au viteze. Și presupun că se începe cu viteza 1, mergi încet. Pentru începători este necesară viteza 1, deoarece... Și cam cât timp durează până învață sau prinde curaj? Depinde de persoană. Sunt persoane care prind foarte repede și persoane care prind mai greu, dar toată lumea învață. Aproximativ, eu mi-aduc aminte prima dată când am venit, cam 2 ore am stat noi aici pe platou, eram și un grup de multe fete, nu știu, eram vreo 7-8 fete. Da, cam așa. Da, și ne-ai explicat tu care e treaba cu aceste motoare, așa. După care am dat ture pe aici, aproximativ vreo 2 ore. Da. Toată lumea a învățat. Ne-a 2 ore pentru că au fost multe persoane și a fost un pic cam greu de... Da, spune-mi, te rog frumos, în aceste tururi care durează 2-3 zile, noi am stat atunci. Da, în general cam un weekend. Cam un weekend. Ce mai putem să facem aici? Dacă venim? Păi, lumea vine la începutul weekendului, în general vinerea. Da. Se destinde la un punct de tabără, vă zic ce am făcut eu. Exact. Seara avem petrecere, punct de tabără, ziua ne dăm cu motocicletele. Și vezi ce se întâmplă în team building, rămâne în team building. Exact, da. Super. Avem un jacuzzi, când am fost eu nu era, acum e. Am testat apa, este caldă, dacă știam îmi luam costum de baie. Nu am știut, nu mi l-am luat, dar nu este nicio problemă pentru că eu mă descurc în orice situație. Bun. Victoria, văd puțin dialogul, pentru că voiam să te întreb un lucru. Noi am văzut acum aproape o oră un material cu tine pe enduro, cu o gașcă extrem de simpatică și voiam să te întreb, tu singură sau ai fost cumva pasager? Ai condus singură o motocicletă?
Am și condus singură o motocicletă, într-adevăr. Asta înseamnă să ai curaj. Cam asta înseamnă să ai curaj, da, pentru că noi te-am desemnat curajoasa studioului și a emisiunii și a întregii televiziuni, da, pentru că, sincer, nu știu dacă aș avea curajul și nu încerc să te scot pe tine prea curajoasă, dar ci doar să fiu realist. nu sunt chiar atât de curajoasă, pentru că eu am condus un enduro electric atunci, corect, Bogdan? Fost electric. Da, electric, ai mai făcut asta vreodată, Victoria, sau nu am făcut niciodată asta, niciodată. Nu am nici permis de categoria, nu am făcut niciodată asta. Poate urmează, cine știe. Da, ăla electric e mai ușor de condus, bănuiesc, nu? E Cătălina, ai mașină automată, presupun, Păi asta zic, e același lucru. Asta e mai ușor de fapt asta e diferența, e mai ușor de condus. Da. Și numărul de cai, probabil, și viteza dezvoltată, nu? Exact, da. Cel electric are o cutie automată și doar frână și accelerație. Da. Acum depinde cum frânezi și cât de mult accelerezi, nu? Da. Cum te oprești. Da, cum ți s-a părut experiența, Victoria? Mai ales că, ne-ai spus că este prima dată când ai făcut asta. Păi, tot ce e nou e wow. Tot ce e nou e wow. Dar pe lângă asta, eu... da, bineînțeles, cum să nu? O să o facem acum cu Bogdan. Sigur. Dar pe lângă asta, în alea 3 zile cât am stat aici, noi chiar ne-am distrat și ne-am simțit foarte bine, pentru că Bogdan și Andra, sora lui, lor le aparține această frumusețe de pensiune, casă. Acum a apărut și Foiușorul, unde nu ai cum să nu te distrezi, mai ales când sunteți voi gazdele, în care se gătește foarte bine, se mănâncă bine, Doamne, foc de tabără, e tot ce trebuie, pentru că oamenii ăștia sunt deschiși la orice nebunie, corect? Exact, noi facem orice. Da, se vede că